Salutare lume și bine ați venit la al treilea nostru episod din Gangster Vegas 4. Da, nu uitați să vă abonați, să dați un like dacă mai vreți să continui cu seria asta. La 5 like-uri o să postez următorul episod. Ok, pentru cei care nu știu orarul acestui canal, o să vă zic acum. Pentru jocurile astea care le filmez, YouTuber Extreme reacționează la și Gangster Vegas 4, le voi posta pe la două fix și YouTuber Extreme reacționează la o să văd eu, adică la 2 și 10 minute. Deci, ca să știți, eu v-am zis, pentru că sâmbătă și duminică eu nu filmez. Eu sunt plecat, așa că nu filmez, nu apuc să filmez. Și da, nu pot. Și mi-a spus mai mulți în comentarii că să încep de la început jocul pentru că eu am făcut deja misiuni. Adică eu am făcut înainte misiuni și că ei nu au văzut. Nu știu, nu cred că pot, adică doar dezinstalez, trebuie să dezinstalez și să instalez înapoi, dar nu fac asta pentru că poate nu mai voi avea spațiu. Deci pentru cei care zic asta, îmi pare rău. Și dacă mai vreți și cu alte, și dacă mai vreți să joc și alte serii, vă rog să spuneți în comentarii ca să știu și eu o să instalez acel joc și ne vom juca, adică eu o să mă joc. Și pentru cei care se uită acum, le dau o provocare, să se aboneze. Da, știu, este o provocare foarte grea. Trebuie să apeși doar pe un buton și gata, te-ai abonat. Nu chiar așa greu. Ok, hai să intrăm în mașină, că nu voi merge pe jos tot drumul. Mai vreau să-și ia și mașina înapoi. A? Ok, nu contează asta. Hai să facem în continuare misiuni, pentru că am zis că de acum o să începem cu misiunile. Primul episod a fost doar ca să vedeți și voi ce e pe aici. Ok. De la net îți apar reclame. Ok, ultima dată am făcut misiunea cu cursă. Da? Asta. Da. Și că vom face acum asta. Cu pușcături. Să dăm start. Da. Wow, ce mașinuță! Nu spune că e a mea. Mi-a dat mie? Mi-a dat mie? Wow! Are musculetate. Are mușchi. Bine, nu mă judecați după cum merg, nu sunt obișnuit cu butoanele. Eu am și GTA pe telefon, știi, și da, îți mai obișnuit pe acolo. Hai mă! Mă gândeam să fac o serie și de GTA San Andreas pe telefon, doar că să fiți și voi de acord, pentru că dacă nu este nimeni de acord pentru ce să fac seria pentru mine, nu. Așa că să scrieți în comentarii dacă vreți seria aia. Hai mă. Pușculița. Gunvendor. Yo! Hai, futu-te. Ok, hai că îi omorâm. Bagă în el. Omoară-l. Fă-l brânză, hai sictil că te fac brânză.
Wow, câți bănuți. E prima dată am crezut că e femeie. Ok, din ce în ce mai greu pare. Hai, pune-te acolo. Ce te vrei, mă? Ce te vrei? Hai, mă, că te fac brânză, bă. Băi, băiețelule. Hai, bă, că te bat, bă. Tu te bă de aici că te fac. Ce te vrei, mă? Hai, mă, futu-te. Hai, mă. Care mare și tare, bă? Bine, hai că... Nu continui așa. Și dă-i pe el, dă, ce te miști, mă? Ui, te mă la el cum se mișcă. Mișcă, mișcă din buric. Da. Ce s-a întâmplat? Am terminat? Am dat eu din greșeală pe butonul de înapoi. Așa că scuzați-mă. Hai, mă, dă-i pe el, băgă în el. Bă, ăia dau cu bombe? Ăia dau cu bombe? Yo. Foarte mulți în comentarii ați zis că eu mă iau după I Hate Pink. Dacă îmi spuneți, vă rog, cine este acel YouTuber, atunci o să văd dacă mă iau după el. Dar momentan nu știu cine este. Deci vă rog, nu mai spuneți că eu mă iau după el, pentru că nici nu știu cine este acel om sau copil. Nu știu. Că am terminat și misiunea asta. Hai, Sictil, făcați aș brânza. Dar n-are niciun sens de el, ok. Hai, mă, bă, lasă-mă să intru în mașina ta. Lasă-mă să intru în mașina ta. Mașina mea, ți-o împrumut doar puțin, fii mai târziu, da? Auzi? Fata. Bă, că m-am dus prea în față. Asta n-are frâne. Fata, vii mai târziu, dar nu fugi după poliție. Stai numai acolo, eu vin mai târziu. Vin cu mașina, dar e un pic stricată va fi, un pic mai mult. Dar e ok așa. No, lasă că parchez aici sau nu mai parchez. Ești. Eu am pușcă. No. Este. Aha. Nu. Cacat, am crezut că misiunea asta îmi va da pușcă, adică dacă mai am gloanțe sau de-astea, va da pușcă. Ok, atât a fost și cu episodul ăsta. Știu că a fost prea scurt, dar atât a fost și misiunea asta. Nu, da, puteam să fac 2 misiuni, doar că atunci va dura mai mult și nu voi putea să postez pe YouTube pentru că va fi prea lung. Am mai filmat ceva de genul mai de mult și n-am putut să postez pentru că era prea multe minute, erau. Ok, cam atât a fost și cu acest videoclip. Nu uitați să vă abonați, v-a dat provocarea să vă abonați, oricine care se uită. Să dați un like, un share pe Facebook. Eu vă las Facebook-ul meu în descriere ca să vedeți ce mai este pe acolo. Și cam atât a fost. Eu am fost YouTuber Extreme și v-am lăsat. Bye bye!